Două noi penitenciare cu o capacitate totală de 1900 de locuri vor fi construite în România în baza unui împrumut de 177 de milioane de euro, ce a fost aprobat luni executivului de la București de către Banca de Dezvoltare a Consiliului Europei cu scopul de a consolida sistemul penitenciar și de a îmbunătăți condițiile de detenție, a anunțat Administrația Națională a Penitenciarelor. Astăzi, 19 noiembrie 2018, la Paris, Banca de Dezvoltare a Consiliului Europei a anunțat că a fost aprobat un împrumut de 177 de milioane de euro guvernului român pentru construirea de noi spații care să consolideze sistemul penitenciar și să îmbunătățească condițiile de detenție. Împrumutul furnizat de CEB reprezintă o contribuție majoră la planurile guvernamentale de îmbunătățirea calității și capacității instituțiilor penitenciare în conformitate cu calendarul de măsuri 2018-2024 pentru soluționarea supraaglomerării carcerale și a condițiilor de detenție, adoptat prin memorandum de către Guvernul României, informează Administrația Națională a Penitenciarelor într-un comunicat de presă. Potrivit sursei citate, fondurile vor fi utilizate pentru construirea a două unități penitenciare în localitatea Berceni, județul Prahova, cu o capacitate de 1000 de locuri, respectiv în localitatea Unguriu, în județul Buzău, cu o capacitate de 900 de locuri. Noul penitenciar de la Buzău va fi construit pe structura cazărmilor din incinta a două unități militare, pe un teren de 16 hectare, în interiorul localității Unguriu, spațiile fiind racordate la utilități. Autoritățile apreciază că prin construirea acestui penitenciar ar urma să fie create circa 1500 de locuri de muncă.